Salutare toată lumea, numele meu este Crăciun și bine v-am regăsit la noi salon. În acest episod să vă arăt cum să vă descărcați GTA România 2 mai multe este pentru Leonard Parulea. Și da, nu m-am cam ținut de promisiune. Îmi cer scuze Leo sau Leonard. Așa. Și da, în primul rând intrăm pe Google și scriem așa. Nu vă interesează pe voi ce scrie acolo privat. Nu așa. Pirate. Bani. Deci cam așa trebuie să scrieți. Arată acolo. Dau music, movies, games, software, the pirate bike. Și eu dau pe browser. Ok. Și la voi pe PC o să vă arate altfel. Voi dați la Pirate Search. Acolo, la Pirate Search, da? Așa unde mi-a apărut reclamă. Pirate Search. Și aici scriem cam așa, GTA România 2, da? Și dați la Search. Deci da, tutorialul ăsta o să fie mai mult pentru de-astea. Și vă arată ori GTA România 11 dacă îl vreți, e mai șmecher România 11. Ori... Bă, da, că ăsta e. Și este și al treilea. Deci mai mult vi l-aș recomanda pe primul și pe al treilea. Eu îți dau pe GTA România 11, este așa. Dați click pe asta. Pe România 2010 pentru că asta o să meargă. Da, mie nu merge. Ba da, merge. Trebuie să vă apară tot acest magnet și deja acolo get this torrent. Și da, de data acolo vi se downloada, trebuia să aveți torrentul downloadat și da, cam asta a fost episodul, a fost pentru și la revedere. Da, la revedere.